Ok, bro. A început Mario. Ei, salutare toată lumea, numele meu este Răzvan. Și iar suntem împreună cu Mihai, cu domnul Cauciuc Mihai și cu domnul Cristi, care este o țără cam excitat. Uitați ce se învârte. Ok, haide, intrați. Bun. Și în acest video ne vom juca FNAF Doom alături de cei doi camarazi. Bun, și da. Dați și voi un follow lui Cristi, că vrea să fie popular Cristi. Follower trebuie. Ajutați voi cu un follow și pe Mihai. Dați o țără, bă. Haideți să luăm lanterna, bă, veniți înapoi aici, că trebuie să mergem la shop. M-auziți, bă? Veniți să vă luați lanterna, că vă trebuie. Cristi, vezi că suntem legați cu ața acum. Unde-i Cristi, bă? No, haideți, bă, gata, haideți. Haideți la pizzerie, opa. Trebuie să cumpăr tot ce trebuie cumpărat. Liquor, shows the name. Ăsta. Nu, haideți la pizzerie, bă. Da, eu țăr că fac task-ul. Bun, toate spornite. Uite, bă, pe ăștia. Cristi, aici. Ne plimbam o țăr pe altă. Da, ea nici n-au fost aici, Mihai. Că eu m-am mai jucat. Uite-l pe marionet. Uite-l pe marionet. Vedeți că trebuie să venim la ăsta, să invertim asta. 100% acum. Trebuie să supraviețuim până la 6.
Cristi, că jucăm ca lumea. Dacă facem una glumiță. Bă! Music box-ul! I-am dat eu. I-am dat eu la music box. Deschide bă ușa, Mihai. Bă! I-am prins o palmă lui Cristi când fugi. Bă, cum fugi? Aoleu. Bă, aproape mor. Fă ăsta. Fă Mihai. Dă-i. Gata, fugiți. Taci, bă, prostule, taci, ești prost. Taci, bă, văzut că-ți verifică YouTube-ul video. Direct, fără să mă duc. Escape. Cristi, fugi la escape. Eu sunt la escape. Fugi afară. Doamne, ajută. Eu îmi dau bandaj, bă, că-s low. Eu zic că slap-ul se merită să-l iei cel mai mult. Că e fain. Ba da, eu filmez. Bă, veniți încoa. Cine mai are 50 de bănuți? Vedeți că ăsta se merită, eu l-am luat pe ăsta. Mihai, dacă ai 50 de bani... Știu, mă, dar ascultă-mă, dacă ai 50 de bani, se merită să cumperi dice-ul ăsta, că eu l-am cumpărat și mi-a dat 450. Chiar ți-a dat? Ți-a dat? Ți-am zis, se merită să-l iei pe ăla. Da, mă, dar stai că de-abia a început noaptea acum. Deschide! Deschide! Intră! Bă, music box-ul. Sunt la music box. Dar mai am... Vine Freddy, deschide ușa, Mihai. Lasă ușa deschisă. Deschide-mă. Cristi.
Ăștia acum pleacă. Bă, music box-ul. Mă duc eu. I-ai dat music box, Mihai. Îi dau eu. Deschideți ușa la safe zone, că vin. Deschideți ușa. Bă, asta deschide. Să-mi dați revive cu bandajul, bă. Să-mi dați revive cu bandajul, bă. Sau ba nu, gata, m-a respawnat. Item dice. Ia, item dice. Big banana bomb. Arăți futuți cu fie. Arăți normal. Cine dă cu ăla? No, haideți, haideți. Ce-i ăsta, Mihai? Holistic? Ce face? Ba da, dar nu mai îmi da. Bă. Deschide ușa, Mihai. Deschide ușa. Handicapat copil, deschide ușa. Uite pe Cristi, a ieșit din cutie. Dar nu mai da cu din aia, prostule. Mihai, mă gliciuiești, bă, nu mai da. Bă, music box-ul. Bă, hai să jucăm. Hai să nu mai dăm cu așa, doar cu slap-ul, că deja devine enervant. Bă, vezi că este aici. Cristi, ești retardat? Oh, shit! Oh, shit! M-a omorât! Pe mine m-a omorât! Sunt întins pe fundia! Mihai, du-te să mă vezi! Du-te încolo! Du-te în direcția aia! Uite-mă! Uite-mă! Ce pro! Uitați-vă un pic la acest specimen de maimuță proastă. Dar cât de prost! Ha, bă, în cură mai rezistați. Cred că pot rezista cu Marita Gia de metal. Păi a făcut-o Mihai doar. Cristi rezistă. Cristi rezistă 30 de secunde. 30 de secunde, Cristi. Cristi, 30 de secunde. Duci că și ăla viu. Bă, au înviat, cred că toți. Escape, Cristi, escape. Escape.
Cristi o ia pe unde toți. Ce dracu? După aia am toate chestiile cu ei. Gigantic banana bomb. Eu n-am babă sunt sărăcii. Băi, e că eu stau Africa, ok? De ce? Trebuie să stau Africa, vă descurcați și De ce trebuie să stai FK și faci și video pe YouTube? Ești prost? Da, dar trebuie să fac copii. Păi atunci închide video pe YouTube. Un balon pe mână. Bă, nu că îți crezi de ce se va întâmpla, dar mă duc Hai înapoi. telefonul, hai. O să chiar pun de folos. Păi da, bă, tu îți lași video FK și te duci și stai FK și lași video așa, bă, aoleu. Bă, noi, ne simți e păsit să mă. Bă, trebuia să ne luăm sfoara, să legăm pe... Ce dracu? Ok, bro. Mihai, vezi că cred că m-ai ajutat. A, ba nu. Tu e aici, Costea, bă, să te ajut, idiotule. Ia stai, vino să-mi dai cu balon să mă urc aici pe dulap și-ți dau și eu ție. Fii atent să ne dăm deodată. Vino încoa. Dăm. Urcă-te pe dulap. Uite pe ăsta, aici, vino încoa. Gata, rămânem aici. Crouch. Cum la fac? C. Apă. Ce se aude, mă? A, dar trebuie să facem music box-ul. Hai, eu. Rămâi tu aici. Ok, mă. Aici mă să fac. Ora chi duce a fare te? Da, văd. Nu, stai, bă. Hai, visto, bă. Ăla să te mă dai titlul, bă. Bă, mi-a lăsat aia. Acum, bă, taci, Ce bă, n-ai pasat cu taci. Ești prost, bă. Ești prost, Mihai. Mihai, nu mai zi aia. Să nu mai zici Mihai. Nu mai zic. Prostul dracu că ai închis Era ușa. un one time. Cristi, Bă, da, pape. Nu face mai de. nu mai țipați. Cum să mă ocupe? Bă, să-mi ba piciorul, mă joc cu doi proști. Mai ales cu Cristi. Bă, da, pape, nu vă ocupați de el. Se duce la papet, îmi lasă animatronicul și fuge. Să fugi. Vezi că ești safe deocamdată. Cristi, uite-te în spate dacă ai tu. Oh, shit. Gata? Da, fugi. M-am scăpat deja. Cristi, vezi că 100 de animatronici în spate nu mai sunt. Super Money Dice. Bă, Mihai, uite-te ce scrie aici. Super Money Dice. Difficulty Dice. Chaos Dice. Chicas difficulty is now 5, minus 4. Foxy difficulty is now 20. Scuze, boys. Pula mea, bă, ce ai făcut? Mi-a făcut băți din cup, băieți. Este făcut băți din cup. Stai, poate fi salvat. Cumpărați un dice din ăsta.
Foxy e cel mai de temut dintre toți. Unde face ediții să ne audă, dar nu e nici plus nici minus. Ba da, i-a dat pe plus. I-a dat pe plus 3. I-a dat pe plus... Bă, acum Foxy are 26. Acum ai 26. Oh, fuck. Clar, fugiți. Fugiți direct. Cristi! Cristi, nu. Mă duc să fac music box-ul. Du-te cu Cristi unde am stat noi ca să nu murim. Cred că e cel mai safe. Unde a stat? Cristi, vino cu mine, Cristi. Vino cu mine, Cristi, nu mai te du încolo, că ne vede Foxy. Ambele pula. Urcă aici. Urcă. Cristi, vino înapoi. Foxy are 26, bă. Este. Vino, bă, la safe zone, Cristi, că ești... dumbass. Unde mă să moară ce-am plecat? Uite. Bă, la cum se mișcă. Urcă-te că l-au pe ăla cum se mișcă. Crouch. Crouch. Lasă, bă, ușa deschisă ca să pot să fug la windbox ăla. Am și o întrebare. Ăștia pot ajunge aici sus? Da. E sincer. Probabil. De fapt, nu, n-au ajuns la noi, nu știu. Cine se duce? Că eu m-am dus mai trecut. Cristi, că e un toc, mă, Cristi. Hai în doi. Ești cu mingea. Cristi, hai cu mine. Oh! Oh! Ole! Nu pot să o Bă, ia. sunt amândoi pe mine, Cristi, ajută-mă, că n-am cum. Bă, da, oh, shit! Bă, dar n-am ce să fac, bă, mor. Hai, rep. Băga-mi-și piciorul, bă, că mă joc cu proști, iar am murit. Oh. Na, eu dau ran. Bă, străi după... E Foxy în spatele lui Cristi. Mă, mă, ăsta, bă. Îl omoară pe Mihai. M-a făcut pe un cur. Acum, Cristi, uite-l pe dăpa pe lângă Cristi. Cristi. Oh, fuck. Ai dat să mă mă pișcol. No, Da, cred că închid filmarea aici și... la revedere tuturor, încercăm și altă dată să terminăm jocul. Ok. Mă,